Băi și fete, asta jucăm King Reset Kingdoms Domination. Cam așa se numește. Piatră, lemn. Avem materialele. Putem să ne facem asta, dar nu, că nu putem. Că nu facem până caș. Până să facem mai mulți cai. Ca să mai am mai multă echipă, vreau să fac 10.000. Bă, nu vă întrebați de ce am uitat așa castelul, că uite, level 5. La level 4 deja, uite, îți dă castelul ăsta mai fain și face drumul mai bine. Great job. Here is the align various switch tabs here to check members. Please remember, when you are helping your allies, O, de bă, mai lasă-mă. Asta nu mă mai lasă în pace. Bă, și de moale nu mă mai lasă în pace. Bă, lasă-mă! Își dă mii de kilometri. Până ni se fac ăștia. Mai dăm un minut, mai dăm. Să ni se facă niște catapulte. Mai luăm în echipă. Și vedem câți de ăștia am. Am 120. Bă, băieți și fete, azi noi trebuie să ne facem ceva. Da, compete. Trebuie să ne unim castelul la level 8. Facem asta la 5. Nu știu. Hai să vedem. Deci, bă, avem uite așa. Yes, 13 minute. Putem să ne face o oră. O oră își bate joc. 2 ore. Nu avem prea mult lemn. Nu facem încă acum upgrade-ul. Îl facem când o să avem mai mulți de ăștia, diamante. Da. O să vreau și la Armories. Academy 5, da. Clasic. Patruzeci. Deci, test. Deci, fac o dată. Cam asta a fost. Dați like și subscribe și abonați-vă la canal.